Da. Pe cât e de frumoasă grădina asta când e vară, pe atât e de urât când e gri afară tot. Doamne, ce vreme! Urât. Adică plouă de vreo 2 zile și s-au anunțat ploi în continuare. Asta e. Noiembrie. Am plasat din nou o mini-comandă prin Taz de la Auchan și mi-am luat doar ce-mi trebuia, adică aveam nevoie de câteva iaurturi, știți voi, Zuzu cu pere, mango și mai este pe aici cu piersică. Doamne, ce se vede așa distorsionat, cu piersici și caise. Așa, am luat un... era să zic deodorant, un balsam de rufe de la Tezorii d'Oriente, pentru că n-am mai luat de mult. Ayurveda. Mă rog, eu l-am selectat pe cel gri, dar văd că mi-au trimis altul, nu contează. Ar fi trebuit totuși să mă întrebe dacă doresc altul. Adică să-l înlocuiască pe acela gri în cazul în care nu era. Asta e. Și am rămas fără detergent pentru hainele închise la culoare. N-am găsit Pervol la Auchan, scria că e out of stock. Mă rog, online așa scria. Și am zis să iau Savex. N-am spălat niciodată cu Savex. Mă gândesc că e bun. Este mic, la 1 litru și ceva, dar nici n-a fost foarte scump. Și atât. Ce-am uitat să menționez, am zis că am plasat comanda prin Taz de la Auchan. Este comanda, însă n-am plătit transport pentru că momentan mai am activ EMAG Genius și au ei, cred că, o colaborare. Așa că, adică EMAG Genius, adică EMAG Genius și Taz au o colaborare, așa că m-am logat prin EMAG, ceva de genul, și am acolo un număr de comenzi gratuite pe lună. Nu plasez eu atât de des comenzi, așa că thumbs up, mă bucur. Măcar am scăpat de taxa aceea de transport. Deci, practic, nu mi-am mutat fundul de acasă și mi-a venit și gratuit comanda. Super fain. Uite că am uitat să zic. Am fost nevoită să-mi comand o pereche de căști, cele mai ieftine, nu mă interesa, pentru că acele căști de la Samsung au o problemă, cred că, cu microfonul lor, pentru că prima dată am crezut că, nu știu, e o problemă de conexiune la Skype sau ceva de genul. Pe urmă am testat cu prietenul meu și, într-adevăr, se aude așa un zgomot când umblu la volum, dar nu se aude vocea. Pe urmă le-am făcut eu un test pe calculator și, într-adevăr, nu știu, are semnal, adică urcă bara aceea de semnal voce, dar foarte slab, practic, nu știu, nu se aude nimic, au fiind scurt, ceva, habar n-am. Căștile, ca și difuzor, în schimb, merg foarte bine. Dar pentru cursurile online am nevoie neapărat de căști, nu pentru că nu se aude bine în difuzor, dar microfonul de la laptop, nu știu, trebuie să stau acolo cu gura aproape ca să pot să vorbesc, adică ca să se audă, așa că nu știu cât am dat pe ele, 26 de lei, cât mă țin, sunt tot cu jack, sunt de la Hama, eu de obicei foloseam de la Pioneer, în afară de astea AKG-urile de la Samsung, dar fiindcă li s-a dus difuzorul, le voi putea folosi și pe astea la telefon, tot cum îmi facea pe care o am eu de conversie sunet. Dar la fel și la telefon, în cazul în care va trebui să răspund și am căștile în urechi, la fel nu o să înțeleagă persoana respectivă ce spun, pentru că, adică nu o să audă, nu că nu o să înțeleagă. Așa că le-am luat pe astea. Tot din Auchan sunt, de la raionul de electronice, astea singurele mi-apăreau online, așa că doar pe astea le-am luat. Maxi King. Ador asta de la Kinder, Maxi King. Toate de la Kinder sunt bune, dar astea cu caramel sunt foarte faine, așa alegi din frigider. Și am zis să încerc și de la Milka Choco Snack. N-am luat niciodată, dar
Am văzut pe undeva prin vlogul cuiva, chiar nu știu acum, că sunt foarte faine și nu știu dacă de la Oreo au făcut, înghețat au făcut sigur, dar parcă de asta de la Milka, batoanele astea cu cremă, parcă de asta zicea fata respectivă că sunt chiar faine și sunt curioasă și eu să încerc. Am comandat pentru Mia o jucărioară mică din lemn, o bucățică de lemn. Am mai avut una din aia pentru că, nu știu, ea când este nervoasă sau când e foarte bucuroasă, îmi roade suporturile de lemn pe care țin papucii sau roade colțul de la pat. Ei, ca să nu mai roadă, i-am cumpărat o bucățică de lemn. Atâta era, cam, nu știu câți centimetri, 10 centimetri avea. A ros-o până n-a mai rămas nimic din ea. Am aruncat-o pentru că i-ar fi încăput în gură și mă gândeam să nu se nege sau să se blocheze, să o rănească pe cerul gurii sau ceva de genul. Și acum am văzut-o că roade din nou etajera de lemn, așa că am pus o comandă, am găsit jucărioara pe EMAG, vândută de EMAG Genius, așa că n-am plătit transport. Și acum am primit mesaj că a ajuns la EasyBox, așa că mă duc repede să o iau. Nu-i ce știu eu ce, e o bucată de lemn, un lemn pe care îl pot roade câinii. Iar și când mergem cu ea la sat, dacă găsești o coajă de lemn, trebuie să o roadă. Și nu doar că o roadă, o și mănâncă, n-am ce să-i fac. Asta face, mănâncă lemnul. Deci nu doar că îl roade și mănâncă. Am plecat. M-am gândit să vă arăt cum vă este foarte ușor să găsiți EasyBox-ul la care v-a fost lăsat coletul. Am înregistrat pur și simplu de pe ecranul telefonului meu. Am deschis linkul din mesajul primit de la firma de curierat și am urmat practic ruta pe care GPS-ul mi-a arătat-o. EasyBox-ul acesta se afla fix la intrarea în hotelul Aurora Parcă. Da, este foarte ușor să găsești o adresă anume sau ceva anume în ziua de astăzi folosind GPS-ul. Dar e super fain că firma de curierat îți lasă și un link ca să știi la ce EasyBox a fost lăsat coletul. Acesta este colețelul. Miuțo, am primit ceva, o jucărie. Hai să vezi ce jucărie ai primit tu. Ai primit o jucărie. Hai de mine, știi să vezi ce jucărie o luat mama la fată. Hai de mine, vin aici tu. Apoi vin aici să vezi. Hai. Hai să vezi ce jucărie ai primit tu. Vai de mine când o să dai cu asta de pământ cum o să sune. Păi ce jucărie o primi fetița? Da? Ce jucărie o primi fetița? Vai, Doamne! Vai, Doamne! Au, au, au! Imediat după ce am dat jucăria, n-am mai lăsat-o. Atâta ros-o, atâta făcut-o cu salivă până a reușit ea să-și bage în capeți colții, cât să îl scorojească așa puțin și de acolo să înceapă să rupă bucățele mici de lemn. Bineînțeles că noaptea nu-i lăsăm lemnul, că dacă îl scapă ați văzut ce gălăgie face. Îi dăm lemnul când o vedem că e agitată, eu știu, ca să nu îmbroadă nimic altceva. Per total s-a bucurat.
Mergem la țețimițe și la Bobby. Da? Mergem, iubita. Mergem la țețimițe și la Bobby și te joci și mergem la bunii cu mașina tai. Mergem cu mașina tai? Da? Mergem. Este frumos afară, așa că ne-am gândit să dăm o fugă până la sat. Că după aceea începem lucru și iarăși lucru acasă. Nu știu dacă filmez ceva de pe drum. Dacă mi-amintesc să scot cardul din mașină pe urmă ca să iau niște carte, că e frumos afară. Atunci o să avem imagini cu drumul, dacă nu, nu. Am pus o comandă pe Shein și cred că a trecut o săptămână de când au venit produsele. Ele vin în 2 săptămâni, dar eu am desfăcut pachetul, numai că nu am avut timp să filmez. Dacă auziți ceva, este Mia în fundal. Au! Și am desfăcut pachetul ca să las review-uri, poze pe site și așa mai departe. Unele produse am început să le folosesc și o să vă arăt agrafele. Nu vi le arăt acum în păr, că nu știu cum să vă arăt, dar mai am câteva în set, așa că vi le voi arăta. Vreau să vă arăt repede coletul, deci nu o să fac un unboxing, doar vă arăt produsele ca să pot să le și folosesc. Rujul pe care îl vedeți pe buze, acela este rujul de la Shiglam, vi-l arăt imediat. Acesta este coletul, m-am spus că l-am desfăcut, scoatem imediat și produsele, nu sunt multe. Am cumpărat produse pe care să știu sigur că le folosesc, iar din gama Shiglam, că vedeți acolo rujul, am zis să încerc și eu un produs. Bun, hai să și scoatem rujul, l-am desfăcut deja, v-am spus că l-am încercat, este foarte fain, probabil că nu este rezistent, pentru că este așa ușor cremos. O să vă las eu poze, că mai am pozele care le-am făcut pentru site și vi le atașez aici. Este nuanța Beach Babe, cică. Acesta este un pix. Eu am crezut că o să vină un set de cel puțin 5 pixuri, dar vine așa, un singur pix, deci face parte din acele produse pe care ei ți le dau aleatoriu, așa, adică nu-ți poți alege. Scrie un fel de roz închis, nu e roșu, e un fel de roz lila, ceva de genul. Scrie foarte bine. O agrafă. Ea părea mai micuță în poze la ei pe site, dar este faină. Nu este de prins tot părul, ci să-ți prinzi așa puțin păr la spate, ceva de genul și restul desplătit. Pentru că tot părul meu, cel puțin, sigur nu-l prinde, n-are cum. Tot așa, la fiecare produs o să vă las eu poze. Aceștia sunt niște săculeți în care îți poți pune încălțămintea sau, mă rog, diferite haine ca să le speli, dar eu pentru încălțăminte am luat. Nu sunt foarte mari, însă sunt suficienți pentru pereche de încălțăminte. Mă refer să-i ferești Adidas și, spre exemplu, dacă îi pui la spălat, să-i ferești de eventualele zgârieturi, că îi lovește, îi întoarce pe acolo prin mașina de spălat. Sper să fie destul de permeabil la apă, adică să nu facă peliculă din aceea de apă săculețul și să nu ajungă destul la apă la ei, pentru că este destul de sintetic, o să vedeți mai bine în poze. Vă voi lăsa și pozele pe care le-am făcut eu și pozele de pe site-ul lor ca să vedeți diferențe sau asemănări. Am cumpărat 2 pixuri pilot, cred că se numesc în acestea, cu care scrii și cu capeții lor poți să ștergi, scriu foarte bine, unul albastru, unul negru, 2 carcase de telefon, un fel de plastic siliconat, așa, ceva de genul, pentru S22-ul meu Ultra, însă cel puțin asta, marginile ei îl fac să arate mai mare și mai butucănos, așa, nu știu dacă îmi place neapărat. Aceasta parcă este puțin slim, adică marginile nu îl fac să pară atât de butucănos. S22 Ultra este un telefon destul de mare și atunci dacă îi pui husă, clar arată mai mare. Eventual le păstrez dacă știu vreodată că merg undeva, în sensul că, nu știu, să nu scap sau există șansa să-mi zgâri telefonul mai ușor
sau, Doamne ferește, să-l scap din mână, atunci o să-i pun husele. Husa cealaltă cu ramă magnetică pe care am cumpărat-o eu de pe Amazon, parcă vă ziceam, nu mai știu de unde. Într-adevăr, nu doar că îmi face probleme în sensul că telefonul nu mai recunoaște S Pen-ul odată ce l-ai scos, el nu mai recunoaște că ai pus înapoi S Pen-ul și atunci, na, e puțin problematic. În schimb, am observat că îmbruiază și semnalul. Pur și simplu, într-o zi mi-a zis o colegă, tu ai telefonul închis? Nu, eu aveam 2 linii la semnal la cartelă, dar ce să vezi, nu puteam fi contactat, așa că am renunțat la acea husă magnetică, pe care am lipit și plăcuța magnetică ca să o pot folosi în mașină și o țin în torpedoul mașinii când plec la drum și, nu știu, am nevoie de GPS să pot să pun telefonul acolo în bord. Încă un săculeț din acela pentru spălat încălțămintea. Chestia asta este un fel de ring din ăla de pus în spatele telefonului ca să-l ții, dar mi se pare prea mare, așa că nu o să folosesc. Încă un săculeț. Un fel de corector din acesta, știți voi, nu știu exact cum se numesc, ca o bandă din aceea albă și tragi pur și simplu peste scris. Am și făcut eu aici într-o parte, aici am acoperit scrisul, merge foarte bine, nu este uscată banda aceea, adică șterge bine. Acesta este un suport pentru lamele de ras. O să vă las poze, am și montat unul în baie, doar 2 am cumpărat. Acestea sunt agrafele acelea micuțe de care vă ziceam, sunt de 2 feluri, așa rotunde și așa mai dreptunghiulare, 2 le am deja în păr. Și mi-am mai cumpărat așa un set de hârtii din acestea coli, ca un fel de caiet de matematică, deja am început să scriu pe ele, de-aia nu se aflau în pachet. Poți să-ți cumperi câte vrei din asta și le prinzi tu într-un mini dosar dacă vrei sau pur și simplu le ții așa. Și cam atât. M-am gândit să mai filmez o dată rutina mea de spălare a părului, să spunem așa. Momentan arată așa părul meu. Este nevopsit. Așa arată el și nu are pic de luciu pentru că imediat vă arăt de ce. Pentru că am folosit soluția asta tura trecută de la Fanola. Este pentru neutralizarea culorii de blond. Am folosit-o doar de 2 ori de când am cumpărat-o și nu sunt mulțumită. Prima dată am zis că poate n-am făcut eu ceva bine, dar nu. Nu numai că nu neutralizează nuanța de blond, oricum părul meu este vopsit în așa nuanță și vine în degrade bine, exceptând rădăcinile mele care au crescut deja foarte mult, dar îi ia luciu și îl lasă așa uscat, gen, nu știu, chiar uscat, adică este, bine acum este nespălat, dar pe cuvânt de onoare că n-arăta mult prea diferit după ce l-am spălat, adică pur și simplu i-a luat tot luciul. Asta una la mână că nu neutralizează blondul, 2 la mână că ia luciul, nu știu, parcă așa puțin nuanța i-a făcut-o parcă ușor în tentă de gri, ceva de genul. Așa, încă un lucru pe care aș vrea să-l menționez, nu știu voi dacă ați sesizat, dar eu când îmi pun părul pe cordonul halatului, pur și simplu atunci când îl desprind, bine, arată magnific, dar mi se pare că este deshidratat. Tot uleiul pe care eu îl pun în păr, practic este absorbit de cordon, eu așa am observat. Așa că m-am gândit să-mi cumpăr un cordon din acela care, bine, nu este de mătase, că nu o să investesc într-un cordon cu material de mătase, dar este un fel de saten. Mă gândesc că nu absorbe așa din păr tot ceea ce noi punem în păr. În rest, el arată foarte bine. Părul meu rămâne creț toată săptămâna, pentru că de felul lui părul meu era creț. Și astăzi m-am gândit, că m-am băgat într-o discuție lungă, astăzi m-am gândit să filmez din nou pașii pe care eu îi fac atunci când mă spăl pe cap. Și anume, ud părul foarte bine, da, adică îl înmoi foarte bine cu apă nu prea fierbinte, pentru că
Nu este bine. Am și o perioadă în care îmi cade părul foarte tare și am început să iau Forcapil, mai am vreo 4 comprimante și îl termin, adică o lună de zile și mai vreau să iau ca să iau 3 luni. Deci o lună aproape că s-a dus. Pe urmă am 2 șampoane pe care le folosesc, o să nu vi le arăt pe rând, le las, o să le pun eu pe ecran și după ce l-am spălat îl umplu pur și simplu de mască și stau 40-45 de minute, alteori și o oră și dacă n-am timp nu mă apuc de spălat pe cap, deci ori stau cu masa că trebuie, ori nu, pentru că un păr decolorat și atât de procesat sigur se rupe. Pe lângă faptul că îmi cade, pur și simplu n-am probleme să se rupă. După ce am stat cu masca o oră, să facem așa rotund o oră, bineînțeles, spăl masca din păr și aplic un balsam cu care nu stau mai mult de 10 minute. Cum am un balsam, mai am puțin de la Sormea pentru, nu știu, regenerare, întărire, etc., etc. După aceea spăl și balsamul respectiv, mă clătesc și aplic așa într-un fel de aici începând ulei de păr și cel mai mult la vârfuri. Stau puțin cu el așa, mă usuc doar la rădăcini cu fenul. În timpul ăsta se mai absorbe uleiul în păr și continui pașii de uscare cu peria rotativă, pentru că nu vreau să stea așa părul meu, am mai filmat eu. Este un păr cu mult volum și nu mai stă nici creț cum stătea, dar nici drept și stă pur și simplu umflat și urât din punctul meu de vedere, așa că îl întind cu peria rotativă. Dacă am chef, îl pun pe cordon așa cum v-am spus, dacă nu, rămâne întins. La sfârșit, când este uscat de tot, mai adaug puțin pe lungime din uleiul meu milific, iarăși îmi scapă și asta e tot. Și acum o să încerc să filmez așa cum pot și dacă nu-mi iese, atunci v-am explicat pașii și o să vă las doar pozele. Stau puțin așa cu prosopul, cât să se absorbă excesul de apă, nu mult, și apoi aplic masca. Bineînțeles că atunci când aplicăm masca pe păr, ar fi de preferat să fie la căldură, pentru ca foliculii părului sau firului de păr, cum s-or numi ei, să fie deschiși oarecum, ca să pătrundă cât mai bine masca. Și atunci ultimul pas, adică pasul final, ar fi să clătim cu apă puțin mai rece ca să închidem, o să zic, foliculii firului de păr. Mă gândesc că așa se numesc. Deci eu absorb acum, practic,
excesul de apă să nu curgă și cred că o să-mi pun o pungă peste cap atunci când aplic masca, adică o să pun mască, îmi descălcesc așa cu degetele părul, pun o pungă, adică o să-mi caut un sac de gunoi mai mic, că nu am o pungă care să-mi încap pe cap. Și peste acea pungă o să pun un prosop și o să fac asta cât mai repede ca să rămână părul cald, că nu am o cască din aia care să-mi pună aburi cald peste păr ca la coafor. Masca de păr pe care o folosesc este aceasta de la Bottungen. Mai am cam jumătate în ea pentru că v-am spus, la masca de păr nu fac economie. Adică decât să o aplic și să nu ajungă destul și practic doar să-i arăt masca, gen, și să nu aibă, nu știu, vreau eu să știu că se absorbe cât mai multă mască în păr. Dar se și văd rezultate, adică părul meu mai deteriorat era atunci când era roșcat și nu îl îngrijam cum trebuie la început, decât acum. Bine, eu l-am stricat foarte tare când m-am dus la mare, deci eu am fost, m-am decolorat, l-am făcut roșcat și s-a nimerit că în luna aia am și plecat la mare. Cât ulei să-ți pui la mare în păr, să nu-l afecteze soarele, cât ori nu o să umbli imbibat în ulei. Așa că l-am cam distrus atunci și când m-am întors de la mare și l-am spălat, l-am coafat și am văzut că pur și simplu n-are viață în el, deci cam atât așa. M-am dus și am tăiat, direct așa, cu aparatul acela de tuns bărbați. I-am spus la frizeriță, vreau să tai. Și atunci m-am apucat și m-am ținut cum ar veni de fiecare pas și de fiecare dată stau cu masca în păr cât mai mult, aplic pe urmă balsam, după aceea ulei, toți pașii fără economie, pentru că mi se pare că n-are rost. Unele produse, nu știu, cred că n-are rost să faci economie. Pentru că mă gândesc că doar, dacă îi pui mai puțină mască de păr, mă gândesc că doar îți ajunge, nu știu, să-l descălcești, eventual să arate mai bine, să fie puțin mai fin, dar nu știu dacă îți ajunge la părul meu, de exemplu, n-ajunge să pun, nu știu, puțin. Că deși nu pare, este destul de des. Din păcate, pentru că trec printr-o perioadă mai stresantă, foarte, foarte mult păr îmi cade și v-am zis de o lună iau Forcapil, mi se pare că, poate doar mi se pare, că îmi cade mai puțin păr, dar parcă nu mai îmi cade atât de... L-am făcut așa coc și rămân aproape o oră cu el așa, fac ce am de făcut și n-am nicio treabă. Problema e că aștept curierul și iar mă contrazic cu curierul ăla că îl rog să urce și el n-are chef, dar nu o să cobor cu părul ud afară, clar, mai ales că și plouă. Bun, ne vedem la următorul pas pentru voi imediat. Dacă toți suntem la categoria filmare, că sunt în procesul de filmare a rutinii spălării părului, să zicem așa, și ce-am că aștept un colet, așa că uite că a și venit curierul. Colețelul este de pe Shein și în mare știu că mi-am cumpărat accesorii pentru păr și hai să le scot așa. Văd că au venit cam turtite de data asta. De la Shiglam am cumpărat eu tura trecută un ruj. Da, un ruj. Și de data asta nu mai știu ce am cumpărat. Ia să vedem. Lip liner. Velvet Matte Lip Liner. Chiar sunt curioasă dacă și acesta este la fel de fain. Concrete Jungle. Gata, mi-amintesc pe care l-am cumpărat. Vine bine prins aici. Adică să nu zboare prin toate părțile și să se rupă vârful. Cei de la Shiglam au un design foarte fain. Adică
ambalajul ăsta îți dă o senzație așa de ceva plasticat, cauciucat, cum sunt acele carcase faine de telefon. Aici sper din suflet să am o ascuțitoare. Și aia și este, iubi. O, ce nuanță frumoasă. Așa am și vrut să fie un maroniu, dar e un maroniu bej. Văd că pe cameră este maro-maro. Nu este așa un maro, este... Pur și simplu nu știu de ce denaturează așa camera culorile, dar o să pun eu pe ecran... Ia să vedem cât de mult produs avem. O să pun pe ecran o poză. Atât. Nu știu câți centimetri sunt aici. 4, 3, mă rog. Anyway, o să pun pe ecran o poză ca să vedeți exact nuanța. Bun. Depus la călcâi în Adidas și eu vreau să pun ca să nu mai stric practic materialul, nu că m-ar jena Adidas, dar în cazul în care aveți pinteni la călcâi și vă jenează încălțămintea, cred că astea ar fi o variantă bună. Da, sunt două bucăți, ele sunt cam groase așa, asta în cazul în care vă sunt pantofii Adidas și vă sunt fixi. Nu știu în ce măsură v-ar ajuta. Deci ele vin așa, fix la călcâi încălțămintei. No, să vedem, chiar o să încerc. Mă gândesc odată ce le-ai lipit și le dezlipești, nu se mai pot lipi la altă pereche de încălțăminte, dar dacă sunt faine, dacă sunt suportabile la piele, mă refer, bine, port șosete oricum, atunci merită. Setul ăsta săracul de el. Mi-am cumpărat niște lumânărele, dacă tot vine Crăciunul, lumânărele cu baterii, gen. Așa vin ele. Și o să vreau să le pun în jurul bradului. Hai să și... Iu, ce frumos! E lumină caldă. Am mai cumpărat eu anul trecut ceva de genul. Alea parcă pâlpâiau. Adică aveai impresia că într-adevăr și ard. Foarte fain. Fac o lumină destul de puternică, să știți. Nice. Nice că vin și cu baterii. Prinzătoare de păr. Cred că toți am văzut accesoriile acestea pentru că sunt peste tot sau mi-apar mie că m-am uitat la așa ceva. Se face o coadă, se pune asta așa și se trece ca și când ți-ai prinde părul cu un creion, ceva de genul. Este foarte drăguță, cam chicioasă pentru mine, cam aurie, dar așa sunt chestiile astea care, care nu sunt din aur sau din ce mai știu eu ce, pur și simplu sunt cam galbene. Dar asta depinde și cum bate lumina. Încă o dată, aici pe telefon văd eu că bate în galben, iar în mâna mea bate spre rozaliu. Dar oricum ar fi că e spre galben sau spre rozaliu, e foarte, foarte chicioasă. Am mai avut așa o chestie pentru păr și să știți că am purtat-o foarte mult timp până să se ducă de pe ea vopseaua. Aceea era o idee mai mică în circumferință, dar doar puțin mai mică, însă nu mă deranjează că este mai mare, adică pot să prind mai mult păr. Tot așa o să vă las o poză și aceea este funcțională, adică nu s-a stricat, doar că pe aici pe acolo a început să se ducă din vopsea. Aceasta este o prinzătoare de păr, dacă vreți, dar acolo în imagini
Era prinsă peste un coc, adică faci un coc și pui asta peste. Nu știu dacă îmi place foarte mult, dar de ce nu? Uneori, uite, unele biluțe nici nu stau cum trebuie, de exemplu asta e prinsă aiurea. Biluțele astea sunt prinse cu un nylon ca cel de undiță. Uite, asta e prinsă cum trebuie, asta la fel, dar asta nici n-are pietricică. Mișto. Dar, na, e ok și fără. Asta, da. Am tot căutat chestii din astea. Îți prinzi mai întâi în elastic o coadă și pe urmă pui chestia asta peste să nu se vadă elasticul. Foarte fain, uite, asta chiar e foarte faină. Din nou, pe cameră este foarte, foarte aurie, iar în realitate bate spre un, să zicem, gold roze, dar foarte roze dacă e să o luăm așa. Din nou foarte chicioasă, dar datorită pietricelelor nu pare chiar atât de galbenă. Și are și niște zimți aici pe dinăuntru, țepi din aștia mici, ca să nu alunece din coadă. Mamă, dar sunt multe. Mi-am cumpărat niște elastice din acestea transparente dacă vreau să-mi prind părul în, eu știu, 2-3 codițe să nu se prea vadă. Nu o să le desfac, dar sunt mai groase decât acelea micuțe pe care le știm noi. Super fain. Ok. Mai țineți minte agrafele noastre de prin anii 90? Cum erau? Ce nu mai știu. Așa se deschidea. Ce tare! Aveam agrafe care se închideau așa. Deci, tot pe principiul că îți faci o coadă la spate și așa ar veni agrafa. Din nou, este prinsă cu ceva, nu știu, fire din asta, așa zici, ca cele de undiță, ca nylonul de undiță, dar nu se văd. Asta arată mișto. Uite, încă o lumânare. Am vrut eu să zic că parcă am luat 4, o lumânare pentru fiecare săptămână de dinaintea Crăciunului, ca și lumânările de advent. Încă o clamă de păr. Asta e tot cu o tehnică veche, dacă țineți voi minte. Așa. O să vă las din nou o poză. E faină. Par așa destul de calitative. Și atât. Astea sunt produsele. Au trecut cele 40 de minute pentru că nu mai am răbdare să stau. Nu mai am răbdare. Între timp a venit și curierul, am filmat și produsele. Și acum o să clătesc masca asta din păr și îl voi pieptăna, după care aplic balsamul acela de care vă ziceam de la sora mea. Mai stau chiar 10 minute și gata. Balsamul de care vă ziceam de la sora mea vine așa într-un recipient no-name, pentru că l-am adus pe avion și mi-a pus ea puțin din balsamul de la ea și are așa niște irizații de satin, zici că e satinat. Și scrie aici Kerasoan fără clătire. Kerasoan se numește. Bineînțeles, conține keratina. Ați văzut ce ușor am pieptănat părul cu masca în el, adică de asta ziceam că parcă ar fi satinat. Așa nuanța are.
Și îl aplic așa. Mi-a crescut foarte mult părul. În față l-am tuns eu ca să vină așa, gen, într-un fel de V. Dar în spate n-am mai tăiat vârfurile, mai știu, din septembrie. Dar este un păr sănătos, în afară de faptul că cade. Cu masca asta de păr, v-am zis, stau 10 minute cam așa, până îmi strâng pe aici, până spăl piaptănul și cam atât. Bun. Deja se vede că are luciu părul. Foarte fain. O să aplic ulei. Și am două uleiuri. Acesta de la Magic Argan Oil se vede că nu mai am foarte mult în el, de la Nuuk. Și mai am de la Fanola, tot am zis că vreau să-l consum și atunci cu ăsta mă dau prima dată, mă usuc la rădăcini, în timpul la el se absoarbe și cu Magic Argan Oil, fiindcă nu mai am așa mult, mă dau după ce l-am uscat pe vârfuri. Numai că nu mi se pare că face mare lucru ăsta, era și foarte ieftin, nu mai știu cât am dat pe el. Și fiindcă nu l-am consumat, cred că se înțelege de ce. Adică nu am întins foarte des mâna după el. Deci nu-l aplic doar pe vârfuri, pentru că el este decolorat de aici. Trebuie protejat practic de aici. Nici nu aplic foarte mult, că pe urmă rămâne ca și când ar fi fost uns părul, adică îl suc și totuși rămâne o zi, două așa, ca și când, nu știu, n-am fost bine spălat. Am pus și din ulei o cantitate considerabilă. Fac așa ca să-l încălzesc puțin să se întindă mai bine. Nu știu cât prinde camera, dar are un luciu fain părul. Și asta de la măști. De la măști și de la șamponul de la Nuuk. Pentru că este de la Nuuk, cel de-al doilea pe care vi l-am arătat. Să mă ridic pe vârfuri ca să vedeți părul. Acum o să-l pieptăn. Și în ultimul timp mi-am mutat cărarea pe partea cealaltă. Voi oricum vedeți răsturnată imaginea. Și o să-l pieptăn și atunci când îl usuc, vreau să-l usuc cu cărarea deja făcută, în sensul că să rămână așa. Mi-am mutat cărarea pentru că în partea asta am un vârtej din copilărie și nu știu, am impresia că nu vrea nici cum să stea, adică la nici 3 zile după ce l-am spălat, pur și simplu că e prins, că e desprins, gata, acolo e cărarea și pur și simplu dacă îl țin desprins, se desface așa și se vede urât, adică atunci m-am gândit eu că dacă îmi schimb cărarea de pe partea asta cum era și îl pun invers, adică să acopăr partea respectivă, poate, nu știu, își schimbă direcția. Eu când îl usuc fac un fel de brushing, să zic așa, dar nu se menține 2 zile și după aia, bun, l-am pieptănat. O să mă întorc puțin să sper să se vadă. Și gata, cred că nu mai am ce să filmez de aici, n-are rost să filmez cum mă usuc sau cum îl întind cu peria, pentru că deja am filmat odată și am filmat și atunci când l-am făcut creț și când foloseam de la Babyliss ondulatorul acela și cu placa, că deja am filmat chestiile astea. Dar îl voi filma încă o dată pasul final, adică întins din perie, ca să vedeți și voi cam cum este. Deci, mă usuc la rădăcini cu uscătorul de păr, cam atât, pentru că nu vreau să răcesc. Iar pe lungimi, ce mai rămâne, îl usuc cu peria. Cam așa arată părul meu. Și șuvița asta, fiindcă e mai scurtă, pur și simplu e ondulată. Deci, așa arată părul meu după ce
După ce l-am uscat cu uscătorul de păr, îl voi pieptăna. După care mai aplic puțin ulei, numai că îl voi folosi pe cel de la Moroccan Oil, ce vorbesc, pe cel de la Nuuk Magic Argan Oil. Și mai stau vreo 10 minute cu părul așa, ca să se absorbă bine de tot în vârfurile părului uleiul. Aici în spate este puțin mai mult. Aici în spate, chiar dacă n-am insistat pe lungimi. Aici în față, chiar dacă n-am insistat pe lungimi, pur și simplu se usucă mai repede. Deși nu va fi o imagine plăcută, vreau să vă arăt după aceea cât păr mi-a căzut. Și păcat că n-am făcut poze în urmă cu o lună, pentru că, virgulă, cădea mult mai mult păr. Bun, deci mai aplic din uleiul de la Nuuk, n-am aplicat până acum, îl aplic și rămân așa timp de 10 minute, după care îl voi usca cu peria rotativă. Atât de fain miroase uleiul ăsta. Acest ulei chiar își merită banii, și șamponul, și data viitoare când voi cumpăra, aș vrea să cumpăr tot setul, adică șampon, balsam și ulei. Pentru că, nu știu, pe culoarea asta de păr chiar merită, în sensul că scoate atât de bine în evidență, nu știu, nuanța părului. Să mă ridic pe vârful ca să vedeți ce fac. Insist aici pe vârfuri. La vârfuri. Insist aici la vârfurile părului pentru că este cel mai decolorat acolo. Poate că am aplicat un pic cam mult de data asta vorbind aici cu voi, dar o să stau să se absoarbă. Dacă ați încercat uleiul de la Moroccan Oil, vă rog, lăsați-mi și mie în comentarii, am citit review-uri bune despre el, numai că atunci când eram mare tam-tam cu el, eu aveam de la Kerastase uleiurile și am vrut să le consum. Pe urmă am văzut eu la o vlogăriță de aici din Timișoara că vorbea chiar, dar urma că vorbea de bine acest brand de la Nuuk Magic Argan Oil. Adică arăta în vlogurile ei, deci pur și simplu părul arăta magnific și pentru prima dată în viața mea și la mine arăta la fel ca în reclamă, cum ar veni. Datorită nuanței, repet. Pentru că atât de fain îl face, nu știu, nu să lucească. Pare satinat, pare mătăsos și atunci culoarea asta, lumina joacă tare bine pe culoarea asta, să nu știu cum să mă fac înțeleasă. Nu doar pentru asta este foarte bun. Într-adevăr, lasă părul mătăsos, moale, nu știu, îl regenerează, adică el chiar își merită banii. Deci nu mă refer doar că e așa un fel de 3 în 1. Aspect, beneficii și scoaterea în evidență a nuanței părului. Și acum o să rămân așa. O să rămân așa vreo 10 minute, se absorbe în păr, după care îl voi usca cu peria rotativă. Trebuie să vă arăt puțin că ziceam că am pus poate prea mult ulei. N-am pus, deja s-a absorbit. Deci avea nevoie de hidratare, clar. Și acum încep să îl întind cu peria. Așa arată părul meu după ce l-am uscat cu peria. Nu e nici atât de drept ca și când ar fi fost uscat întins cu placa, dar nu arată nici ca și cum ar fi fost uscat doar cu fenul să fie atât de înfoiat. Mie îmi place așa,
altora poate le place să aibă mai mult volum. Nu o să-l pun pe cordon că n-am chef, mă cam sâcâie capul și atunci, fiind așa tras și pus pe cordon, sigur o să mă incomodeze la noapte când o să dorm și n-am chef, așa că o să rămân cu el așa. Cam atât, da. Mulțumesc că ați rămas cu mine până la capăt. Sper că ați rămas până la capătul acestui clip. Nu uitați să-mi dați un like, un subscribe la canal, un share la video dacă vreți și până data viitoare v-am pupat. Pa, pa!